Și atunci când vorbim de transformarea societății prin aceste tehnologii informaționale, nu avem în vedere ceva foarte abstract. Sunt lucruri foarte concrete pe care le putem face și am să încerc să evidențiez câteva lucruri care urmează să se întâmple în perioada următoare. And when we speak about bringing about a change in our society by means of technologies or through technologies, we are not speaking of something abstract, of something general. We are speaking of something very specific, very particular. And I will later on give you some examples of what we had in mind. Tehnologiile informaționale schimbă, de fapt, societatea și voi oferi un exemplu. În acest moment, împreună și cu Ministerul Tehnologiei Informaționale și Comunicațiilor, Ministerul Educației, suntem într-un proces în care urmează să decidem modelul prin care școlile din Republica Moldova vor fi dotate cu computere. Fie că este vorba de un model în care fiecare elev îi oferă un laptop, fie că este vorba de un model clasă mobilă de calculatoare sau alte modele, dar vor fi activități care, de fapt, vor aduce un beneficiu extraordinar și în familiile acestor copii, nu doar prin faptul că ei vor avea acces la o educație mai calitativă.